Salut și bine v-am găsit la Open Chronicles, locul în care analizăm performanțele din Open World, dar unde și vorbim cu performerii acestui univers. Astăzi vom vedea ce s-a întâmplat în a doua săptămână de competiție, vom vedea ce recorduri au fost stabilite și cât de greu va fi să fie bătute de acum încolo. De asemenea, vom schimba câteva păreri împreună cu Claudia Ochetan, unul din participanții care a depășit warm-up race-ul de 2 ori cu brio și vom vedea ce planuri are pentru săptămânile următoare. Vom afla și câteva trenduri pentru săptămâna care urmează, astfel încât să aveți toate informațiile necesare pentru a face performanță cu adevărat. Și, bineînțeles, la final de emisiune vom lansa subiectul de dezbatere al acestei săptămâni, care este în continuare legat de traseele din Open World. Cam asta e tot pentru astăzi, așa că să-i dăm drum. Am avut o nouă săptămână incredibilă în Open World, s-au depășit niște recorduri din nou care vor fi greu de egalat. Am avut și o doză de suspans în această săptămână și câteva calificări de absolut ultimă secundă. Practic săptămâna trecută în Open World a avut de toate, așa că vă invit să vedem împreună ce s-a întâmplat și cum au performat jucătorii în universul Open World. Este de salutat performanța Laurei Hera, care joacă pentru Badge în warm-up race și scoate un rezultat mai bun față de cât scosese tot ea săptămâna trecută. Deci personal best în Open World și Badge bine meritat. De remarcat e și cursa foarte strânsă din spate, unde Dragoș Bunea a făcut un warm-up race remarcabil, ajungând până la poalele podiumului. Sunt sigur că săptămâna viitoare va lua Badge-ul dacă alege să concureze tot pe warm-up. O menționăm și pe Drăguț Dora, care se califică din warm-up race pe ultima 100 de metri. În ceea ce privește worker race-ul și traffic race-ul, avem un procentaj de 100% la calificare și niște recorduri foarte greu de bătut din partea lui Glue Solution pe traffic race și Cash Club pe worker race. Pe traffic race, Glue Solution a pornit ca din pușcă și nu s-a oprit, iar diferența dintre el și locul 2 s-a făcut din ce în ce mai mare de la zi la zi. În worker race, Cash Club a mers constant și a fost atent la ambele metrici ale probei. Avem și calificare de ultimă oră din partea lui Lucian, pentru care lucrurile nu au fost câștigate până în ultima zi. Una peste alta a fost o săptămână excelentă în Open World și iată ce rezultate au generat jucătorii care sunt până în acest moment în Open World. Felicitări și nu uitați, în marketingul digital nu există limită de viteză. Acesta a fost rezumatul săptămânii trecute din universul Open World. Sper să venim și săptămâna viitoare cu rezultate din ce în ce mai spectaculoase. În fiecare săptămână ne întâlnim cu jucătorii din Open World și aflăm ce părere au sau cum trăiesc ei sau ele experiența acestui joc și ce părere au despre marketingul afiliat ca joc de dezvoltare profesională. Astăzi o am alături de mine pe Claudia Ochetan, unul din jucătorii care a depășit de 2 ori deja în 2 săptămâni consecutive pragul de la warm-up race. Salut Claudia, ce mai faci? Bună, bine, mă joc sau mă rog, muncesc. Spune-mi, te rog, ce te-a atras în primul rând la Open World? Îmi plac competițiile și este o perioadă în care oricum se registrează vânzări și mă impulsionează să fac mai mult. Super bine, îți mulțumesc foarte mult. Am obiceiul de a stabili și un pic de background cu invitații mei, așa că o să te întreb cum te-ai apucat de afiliere, ce făceai înainte să faci afiliere? Am făcut foarte multe lucruri, am avut multe meserii, să zic așa, și fac afiliere din 2010, deci deja au trecut 11 ani. Am făcut multe, de la figurație până la croitorie, cursuri de frizerie, de nu știu, nici eu nu mai mi-aduc aminte. Și ce te-a atras la afiliere? Adică ce are din punctul tău de vedere afilierea ce n-au alte meserii, să zic? Întotdeauna învăț lucruri noi și nu am timp să mă plictisesc niciodată. Și îmi place. Și care este lucrul pe care l-ai învățat făcând afiliere legat de tine? Ce crezi că e cel mai important lucru pentru un afiliat ca să aibă succes în afiliere? Cred că mi-am dat seama că
sunt extrem de perseverentă și nu știam pentru că nu am perseverat în ceva atât de mult timp. Super bine, mulțumesc mult. Hai să trecem acum la Open World, să vedem cum stă situația. Care e experiența ta de până acum cu Open World? Cum ți se pare? Îmi place, e interesant, e puțin dificil. Mă rog, e sistemul mai complex, dar interesant. Ești unul din jucătorii care au repetat și în a doua săptămână warm-up race-ul. Ai o strategie specifică sau pur și simplu la ce te-ai gândit? Îți dai seama că dacă aș avea o strategie, n-aș spune-o. Da, important e să particip. Nu m-am gândit că o să ajung în Apex, deci nu mă grăbesc nicăieri. Nu știu, nu pot să zic ce strategie. Am o strategie extraordinară, dar nu pot să o spun. Astăzi ai ales altceva sau rămâi tot în warm-up race și pentru săptămâna următoare? Încă o săptămână rămân în warm-up race. Să înțeleg că vrei totuși și cauți badge-urile, să înțeleg. Da, m-am gândit, da. Care ar fi așa un sfat pe care l-ai da unui afiliat care fix astăzi s-a înscris în Open World și începe cu warm-up race-ul? Ce îi spune să facă? Ce ar trebui să facă primul lucru? Să muncească ca de obicei puțin mai mult. Super, asta e un sfat excelent. Cam asta a fost tot, asta vreau să știu de la tine, n-a durat așa mult. Mulțumesc mult de tot pentru prezență și îți doresc multă baftă în warm-up race și săptămâna asta. Mulțumesc mult și succes tuturor! Super, te pup, mersi mult, ceau! Pa! Cam aceasta a fost interviul Fulger cu Claudia Ochetan. Îi dorim să aibă succes în warm-up race și ei și tuturor jucătorilor care intră în această săptămână în universul Open World. Noi trecem mai departe și ne vom ocupa de următoarea lucru. În fiecare săptămână ne folosim de datele pe care le culegem din ecosistemul TwoPerformant și generăm o serie de trenduri pentru săptămâna următoare, astfel încât să aveți cifrele necesare pentru a vă putea angrena cât mai eficient în marketingul afiliat. Iată care sunt trendurile pentru săptămâna următoare. Dacă doriți să aflați mai multe cifre, mai multe informații, mai multe tabele despre trendurile săptămânii care urmează, trebuie să intrați pe twoperformant.com/statistics sau să vă abonați la newsletterul nostru sau și mai bine să intrați în grupul nostru de Telegram. Acolo veți găsi informații relevante pentru activitatea voastră din marketingul afiliat. Ediția de astăzi se apropie de sfârșit, dar nu ne vom lua rămas bun înainte de a lansa subiectul de dezbatere al săptămânii. Săptămâna aceasta dezbatem un subiect care este legat tot de traseele din Open World și este o întrebare foarte simplă. Ce alegeți pentru Level 3? Jolly Race-ul, Joker Race-ul sau Race by Race? Ce înțeleg prin Joker Race? La nivelul 3 al Open World puteți alege unul din race-uri unde dacă veți avea rezultate nemaipomenite veți putea trece direct la levelul următor. În caz contrar va trebui să faceți race by race, toate cele 3 race-uri ale levelului 3 pentru a trece la nivelul următor. Deci este un subiect care ține de strategie și sunt foarte curios să văd care, ce, cum a ales și cum și-a făcut strategia pentru săptămânile următoare. Cam asta a fost tot pentru astăzi și mă bucur foarte mult că v-am avut alături de mine. Înainte de a-mi lua rămas bun, nu pot decât să vă urez tradiționalul în TwoPerformant deja, spor maxim la conversii.